Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Eu sunt Dragoș. Vă mulțumesc de data trecută că m-ați ajutat să fac 47 de abonați. Nu credeam că să ajung de la 9 abonați să urc chiar atâta de mult. Vă mulțumesc mult. Și da, vă mulțumesc super mult că m-ați ajutat să fac. Vă mulțumesc tot ce am putut să fac. Na, țineam contentul, nu prea se aboneau multă lume. Fix în ultima zi că mă decideam să mă las de Brawl Stars, să mă las de YouTube, de fapt, fix am cu 47 de abonați. Și am decis, bă, nu mai mă las, că după aia e ca... Nu vreau să înjur, dar na. Ar fi prea nașpa, știi? Am ținut contentul, da, content. Tank. Mă filmam la 12 noaptea, 1 dimineața, 3 dimineața, uneori. Bine, unul am filmat decât la 3 dimineața. Adică, na. Nu prea. Nu dai. Deci la cât m-am făcut. Deci mă trezesc, am început să mă trezesc decât la 3 dimineața. Hai, bă, nu, ok. Și mulți am văzut că la un episod cu Minecraft mi-ați răspuns multă lume, mi-a scris comentarii. Unul Cătălin Mihai, nu știu cine-i, dar dacă te uiți la mine, scrie la episodul ăla că ți-am scris în comentarii și scrie cine ești. Mai știu unul Călin de pe Fortnite. Scuzați că nu postez Fortnite, o să încep să postez. Ok, hai că am luat și o suculețul. S-ar putea cândva să adaug și membrii de alăturățe. Poate cândva sau, na, nu știu, donațiile. Deja m-a adăugat chat live-ul, dar nu găsesc o aplicație pe care să fac. Bine, știu că tot cu Mobizen pot să fac ceva Mobizen live. Să fac live-uri. Dar nu știu cu ce să fac. Asta e întrebarea. Scrieți voi cu ce vreți să fac live-uri în comentarii. Și o să fac. Scrieți cu ce vreți, o să fac și o să fac. Scrieți doar în comentarii. Cu ce vreți, cu ce joc vreți, eu mi-l descarc și fac live cu el. Și episoade. Bine, prima oară să fac un live, știți? Și da, după aia. Nu credeam că o să ajung la 47 de abonați. Așa ceva, nu credeam că o să ajung undeva. Și m-am găsit un plan. La 200 de abonați o să scot o piesă. Nu știu dacă o să-mi reușească să scot o piesă, nu fac timp. De dracu că nu fac timp. Mă omoară. Colt. Nu! Na! Lasă-mă! Lasă-mă! Asta chiar cred. Asta chiar nu dă mine. Aș da el, da, ar fi cancer. Iar am înjurat. Ce prost am fost, am înjurat. Nu mă duc după ăla că știu că mor. Americanii. Iertă-te de băi și eu mă flexez ca mie gălănii. Lasă-mă, Shelly! Shelly! Lei! Shelly! Lasă-mă în pace, băi! O să am un big box. Eu știu decât dacă este 40 de bănuți, spică brawler. Eu mi-am pus mâna, nu văd câți bănuți ies. Ok. Nimic.
pică nimica, frate. Eu pe contul meu mai mare aveam trecut de... Aveam n-aveam la... Aveam la 49. Uite, da, se și vede, avem la 49. La cine pot să-i dau apă? La Brock. De ce nu? Eu vreau să încerc să urc toți brawlerii la level 14 sau la 15. Cu Jackie nu prea, că slab cu Jackie. Nu știu, am jucat înainte. Bă, înainte eram pro player cu Jackie. Vreau să mai joc și cu ăștia pe care nu prea am trofee multe. Adică, da, trebuie să am trofee pe unii. Sper să nu mi se închidă videoclipul ca data trecută. N-am trecut. Vă mulțumesc și pentru că am făcut atâția abonați. Da. Încerc să țin contentul și mulțumesc și lui Icât scris doar cu litere mari. Edi Slimo, puteți să-l găsiți și așa pe YouTube. Are decât un videoclip și are 16 abonați. Abonați-vă și la el. Să-i mulțumim pentru că m-a ajutat să vă abonați. Deci a dat omul la share-uri pe Discord-ul. De până am dat i-am zis de câte ori să mă dau capul de pereți și a zis de 40 de ori și de 40 de ori m-am dat. Așa ceva nu se poate. Și păti. Plecă. Mort. Easy. Acum? Ce prost ești. Am lăsat să el sucul. El primo punch. Pe bune că trebuie să șterg fișiere. Da, băieți, pe cam atât și cu acest episod. Am luat vin. Da, o să mi se oprească videoclipul. Dacă o să mi se oprească... Mai frate, trebuie să-mi dezinstalez Aptoide. Că o să-mi dezinstală. Mamă, dar shit mult. Că nu se răs. Decât 1, 2. Na. Păi, da. Cam atât și cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Și să vă aboneze unii prieteni la mine dacă vor.